Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. După cum cred că vedeți, sunt în dressing și nu mai pot de frică, pentru că dacă mă mișc eu puțin, stai că s-a mișcat dulapul, face BUM! Dulapul! Și mi-e așa de frică să nu mă las moale, știi? Că dacă pun piciorul pe una dintre treptele astea de mai jos, face... nu sunt la înălțime foarte mare, mi-e așa de cald. Și mai pot de frică. Ok, deci hai să revenim la subiect. Am făcut acest vlog ca să vă anunț ce o să dau la 25.000 de subscriberi când o să ating. Ce o să vă dau când, adică astăzi o să fac un giveaway și ce o să vă dau când ating 25.000 de subscriberi. Păi nu vă dau nimic. Nimic. Nimic nu vă dau. Nimic. Cine tot fusnește chestia asta acolo, nu vă dau nimic. Doamne mea ca domnule, nu vă dau nimic. S-a mișcat asta. Nu vă dau absolut nimic. Ia să mișcă, stai să încerc să nu mă mai mișc. Nu glumeam. O să vă dau 5 haine de ale mele, care ori sunt noi, ori le-am purtat doar o dată de 2 ori. Da, sunt fustițe și rochii de 7-8 ani, 6-7 ani, numai că pot fi purtate și pe la 10-11 ani. Da, și haideți să vedeți și voi hainele, să le vedeți. Ok. Sunt ok. Sunt ok. Baby. Sunt ok, sunt vie. Bun. Hai să mă duc să iau, să fac pipi că nu mai pot și să aduc și cele 5 haine să vă arăt. Bun. Haine! Yay! Așa, să pun aici. Sunt fuste și rochițe. Încep cu o fustă cu care am cântat la Vocea României Junior. Bang, bang into the room, I know you want it. Bang, bang over you, I let you have it. Wait a minute, let me take you there. Wait a minute, say oh, bam. Am cântat cu ea Bang Bang. Este de 7-8 ani. Uitați. Poate fi purtată și la 90 ani. Depinde dacă sunteți mai plinuțe, mai slăbuțe, mai înalte, mai scunde. Da, ok, este foarte frumoasă. Uitați, ok. Haideți să vedem. Chița asta roz este de 5-6 ani. Uitați. Mie mi-a rămas puțin mică, din păcate. Ok. Da. Această rochie este de 7-8 ani. Uitați. Are și un trandafir pe aici. N-am purtat-o niciodată pe asta. A fost cadoul de la mama mea și n-am purtat-o niciodată. Nu mi s-a potrivit piesa sau evenimentul sau la emisiunea unde am fost eu, nu mi s-a potrivit cu costumația asta, cu rochița asta. Ok. Postița asta are și o fundiță. Este de 7-8 ani, uitați, cu bulinuțe albe. Da, am purtat-o doar o dată la un eveniment. Ok. Și asta n-am purtat-o nici pe asta niciodată. Și asta a fost cadou de la mama mea împreună cu rochia mov. Da, ok. Această rochie este de 6-7 ani, dar mi se pare de 7-8 ani minim. Poate fi purtată și la 10 ani, cam așa, 10 ani jumătate, 9 ani, 10 ani. Uitați. Regulile sunt
Vreau mai întâi să spun că o să pun un program random să aleagă 5 câștigători pentru că sunt 5 haine. Ok, deci regulile sunt: prima, să dați share la acest videoclip ca să vadă cât mai mulți prieteni. A doua regulă, să fiți neapărat abonați la canalul meu de YouTube. A treia regulă, să scrieți în comentarii diez mai mălâncuș haine. Ok, eu sper că v-a plăcut acest giveaway. O să dau aceste 5 haine când o să ating 25.000 de subscriberi. Și să dați un like, share, ca să vadă cât mai mulți prieteni, subscribe, comment și pe data viitoare. Vă pup! Pa! Maia, de ce stai hainele? Nu știu, nu mă întreba. Ce m-am lovit? Da, de ce să nu te întreb? Nu știu. Ok. Parcă văd că așa o să fie toate comentariile cu Maia, de ce stai hainele? Maia, nu vreau hainele tale care sunt purtate și unele noi. Da, I don't care, efectiv. Adică, uitați cum râd. Dar nu fac asta din intenții ca și cum ar fi fac ceva genul. Hai. Ce voce ciudată am. Uitați la mine, te voce ciudată am. Bine. Acum trebuie să mă odihnesc puțin, da? Vă las.